Salut și bine v-am găsit la un nou episod. În această seară, cel puțin în acest episod, nu o să jucăm ceva și vreau să vă mulțumesc din tot sufletul pentru că am ajuns tocmai de aseară de la 32 de abonați la 64 de abonați și nici măcar 24 de ore nu au trecut. Mai trebuiau încă 3 ore jumătate să fie 24 de ore. Dar în fine, eu vă mulțumesc extrem de mult pentru că v-ați abonat la mine. Pentru mine asta înseamnă un lucru extraordinar de mare. Nici nu mă așteptam, adică în primul rând mă așteptam, am apucat de gaming exact acum 2 săptămâni. Și cum am apucat nu mă gândeam că o să ajung la o sumă atât de mare de abonați. Vă mulțumesc încă o dată. Chiar vă mulțumesc. Și sper să ajung în viitor apropiat la, zic, 100 de abonați, ar fi perfect. M-aș împăca cu ideea că atâta pot, atâta știu că pot. Sau dacă s-ar putea să ajung peste 100 de abonați, înseamnă că, wow, sunt bun, adică chiar sunt bun. Și vreau să vă zic un lucru. Dacă sunteți abonați și nu dați, nu știu, dacă nu vizionați un anumit lucru sau un anumit episod sau dacă nu dați un like sau cel puțin un coment, înseamnă că acea persoană este degeaba abonat la mine. Și chiar dacă nu comentează, nu zice nimica, cel puțin, adică cel puțin mi s-a întâmplat până acum, cel puțin să nu se certe cu ceilalți abonați, adică mi se mai întâmplă hater, adică mi s-a mai întâmplat pe alt canal acest lucru. Și încă o dată vă mulțumesc foarte mult, răbdător. Și încă ceva, vreau să mai vă zic un lucru. Abonații care o să înceară să-l fac promovări vor trebui să-mi dea să-mi trimită 3 abonați. Și cei care nu sunt abonați la mine o să trebuiască să-mi trimită 5 abonați, înțelegeți voi? În fine, asta am avut de spus. Vă mulțumesc încă o dată pentru tot sacrificiul vostru. Vreau să știți că am muncit până acum foarte mult la tot ce am făcut, gândiți-vă un pic, adică știți și voi, editat, băgat muzică de fundal, te chinui, adică te chinui să zici anumite lucruri și pe urmă am fost să le pronunț și pe urmă editezi de mai multe ori și este o caricatură asta, este o nebunie totală. Pe un video, din câte ați văzut voi acolo, am un video la 11 minute și ceva. Am căutat melodia, ține de 20 de minute în primul rând, ține de 20 de minute. Până n-a durat chiar atâta de căutat, mai mult a durat până am găsit site-ul potrivit ca să-l descarc, toate astea. Am meditat la acel episod 15 minute și s-a postat de-abia în 2 ore. 2 ore. Adică 2 ore trebuie să stau cu telefonul la încărcat. Pentru că dacă las să meargă, să se încarce episodul pe YouTube, la mine când se încarcă un episod pe YouTube, stă telefonul aprins, dacă nu este aprins nu se încarcă. Stau așa ca prostul, pot stau și eu săptămâni că tot nu se încarcă, stau neapărat cu telefonul aprins și e nașpa, consumă foarte mult din baterie. Și eu stau cu telefonul la încărcat. Atât am de spus, vă mulțumesc foarte mult, deci sunt recunoscător. Deci dați un like, subscribe și un share pe Facebook. Pe data viitoare.